Ca să nu vă apucați, nu toți, unii dintre voi să spuneți că ăia de la cenzurat sunt niște hateri, urâcioși, hater, comentează tot timpul, hater, nu le place nimic, își bat joc de tot, n-au găsit o reclamă pe care să o agreze, că ei găsesc nod în papură la orice papură, chiar dacă nu e papură sau n-are nod, whatever. Astăzi, Tibi și Bogdan vă vor da un exemplu pozitiv. O reclamă excelentă. O reclamă care arată bine, are un mesaj puternic, te răscolește așa, afectiv. Ce mai? O reclamă cu dă toate. E ca o șaorma publicitară, cu dă toate. Le are pe toate. Rockin' around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. Despre ce este reclama? Un copiluț micuț și simpaticuț are un cadouaș drăgălaș pe care numai nu-l deschide. Și de ce nu-l deschide? De ce nu-l deschide? De ce? Pentru că vrea să împartă momentul cu cineva special. Nu ți se topește inima când vezi așa ceva? Pe cuvânt. Oh, superb, superb, atât de frumos. Te atinge direct la sentiment cum își desfac ei deodată cadourile. Zi, Tibi. Nu, că nu mai zic. Tibi. Am zis că nu zicem Tibi, de data asta. Tibi, știu, dar atât de fals ne-am bucurat ca niște când de fapt mognește noi ceva. Te rog să-mi spui că este un dar acolo pe un pariu. Există un dar. Există un dar și nu e vorba de cadou. Eu nu mi-aș dori niciodată să fiu în locul copilutului acela. De ce? De ce? Păi gândește-te. Aștepți un an întreg ca să vină Moș Crăciun. Ok. Mai aștepți câteva zile ca fraierul ca să desfaci respectivul cadou. Ok. Desfaci cadoul și ce găsești în el? Un fucking bibelou transparent de sticlă. Adică ce copil normal de 7 ani se bucură la un bibelou? Deci nici nu cred că se poate primi un cadou mai nașpa, ca să o zic pășleau. La bile de sticlă, un copil din România ar trebui să se bucure maxim, dacă ar fi recunoscător. Pentru că de ce? Ar învăța să folosească bila ca să ghicească la fraieri, să pretindă că face vrăji și ar trăi mai bine decât oricare din colegii lui care învață. N-ar plăti impozite, ar scroca vedete gen Zăvoranu și și-ar construi palate.